Bună ziua și bine v-am regăsit în această etalare. Vom vedea care este karma persoanei voastre pentru că v-a rănit. Vom începe cu descrierea persoanei, iar dacă descrierea persoanei se va potrivi cu persoana voastră, atunci vă invit să urmăriți și restul etalării pentru că înseamnă că aceasta va rezona cu voi. Etalarea nu poate să rezoneze cu toată lumea, fiind una generală și colectivă. Pentru cei care doresc etalări personale, aveți posibilitatea să mă contactați fie pe WhatsApp la numărul din descriere, fie pe site luptarot.com. Cine este persoana voastră? Persoana voastră este o persoană care are tendința de a fi extrem de pasională, este o persoană care iubește destul de mult să stea în natură și este o persoană care în continuu caută să se dezvolte, să învețe să fie mai bun. Ideea este că aceste lucruri de regulă sunt făcute din scopuri egoiste, nu neapărat pentru ceilalți. Atenție, pentru că modul acestei persoane de a se duce la cursuri, seminarii, de a citi în continuu și așa mai departe, poate să fie pur și simplu de la o tendință de a scăpa de realitate și de a încerca să își demonstreze această persoană că este un erou sau o eroină, vrea să fie acolo pentru toată lumea, pentru că nu reușește să fie acolo pentru ea însăși și pentru că se vede într-o situație fără de scăpare. Cumva această persoană caută întotdeauna să ajute, să facă bine, să fie acolo pentru toată lumea care are nevoie, fie că persoana o merită sau nu, pur și simplu pentru că are tendința de a se simți mai bine, scăpând de propria realitate astfel. Bun. Apoi avem copilul etern. Această persoană vrea să rămână veșnic tânără și da, știu că toți ne dorim asta, dar este ca și cum această persoană întotdeauna se conectează foarte ușor cu energia copilului interior, dar problema este că uneori mai uită să-și iasă de acolo. De aceea această persoană poate să aibă un singur mod de a vizualiza lucrurile. Această persoană nu reușește foarte bine să empatizeze cu ceilalți și nu reușește să le înțeleagă altora punctul de vedere, pentru că este ca și cum viziunea sa este destul de reținută, ca și cum ar fi viziunea unui copil. Efectiv, această persoană poate de foarte multe ori să dea dovadă de irresponsabilitate, de dependență de ceilalți pentru validare, pentru apreciere și pentru siguranță. Deci este ca și cum această persoană nu este total independentă. Chiar dacă vrea să fie eroul tuturor, această persoană întotdeauna depinde de cineva. Să vedem cu tarotul. Nouăle de bâte. Această persoană este o persoană care face doar schimbările pe care le dorește ea, nu este o persoană care să facă schimbările pe care, să zicem, le doriți voi. Da? Pentru că pe de parte vedem nouăle de bâte, care este rezistență la schimbare, rezistență, efectiv pune opoziție la orice chestie vine din exterior, dar în momentul în care este vorba de ceva ce această persoană își dorește, deja avem moartea, deja avem acea deschidere către schimbare. De asemenea, aici cred că această persoană va trece foarte curând prin schimbări majore în caracterul său și în viața sa, fie că îi place, fie că nu, mai ales acum în anul, odată cu începerea anului 2023, această persoană o să aibă niște schimbări radicale, semnificative, bruște. Nu știu cât de plăcute vor fi pentru această persoană, dar îi va fi destul de greu să se adapteze la ele. Ideea este că această persoană, pe de o parte, consider că are și dorința de a renunța și ea nu mai depune atâta rezistență când toate drumurile duc în aceeași direcție, dar este bine totodată să știți că dacă veniți voi cu anumite cerințe, cu anumite lucruri către această persoană nu va asculta, dar dacă lăsați această persoană să se dea întâi cu capul și să o lăsați să le facă în ritmul ei, atunci oricum le va face exact acele schimbări. Dar nu aveți cum să convingeți persoana să facă schimbările pe care le vreți voi sau când le vreți voi. Bun. Hai să vedem care este karma sa pentru că v-a rănit. Faza pachetului mare preotează. Hai să vedem mai departe, pentru că până acum
Încă zice că e ceva neapărat negativ. 2 secunde. Așa. Mai departe. Așa, bun. O să ținem cont de această mare preoteasă, doar că mai vreau să apart și problema este că am un cadru destul de restrâns în care va trebui să mă încadrez. Așa. Și apoi avem sacrificiul. Intuiția. Intuiția și marea preoteasă, interesant. Obstacole și provocări. Și încă 2 cărți de aici. Și după mai vreau să fac o parte extra, dar cu alte cărți. Imediat o să vedeți exact despre ce vorba. Nu durează mult, dar vreau să începem cu cărțile pe care deja le-am înșiruit. Bun. Acum, în ceea ce privește karma acestei persoane, da? Eu, încă o dată, nu văd această karmă ca fiind ceva chiar atât de rău, chiar atât de apocaliptic. Nu este ca și cum ar fi un moment turn, pentru că nu văd asta. Problema acestei persoane cu această karmă este mai degrabă cum va avea tendința să interpreteze ceea ce va veni spre ea. Pentru că atât valetul de bâte, cât și asul de spade, mie mi indică foarte clar că aici este vorba de informații, de lucruri care vin către această persoană, vin la o viteză foarte mare cu cavalerul de bâte și totodată această persoană efectiv nu va ști cum să trateze fiecare lucru. Este ca și cum foarte multe lucruri se schimbă la un nivel foarte rapid pe toate planurile pentru această persoană și această persoană, dat fiind faptul că este reprezentată de un paș și de un cavaler, nu are, încă o dată, nu are maturitatea necesară. Nu doar că avem energia copilului, dar pajul de bâte și cavalerul de bâte. Păi asta este tot energie imatură. Deci această persoană nu are maturitatea necesară să facă față acestor schimbări cu ușurință. Ar putea să o facă, dar nu e maturitatea asta disponibilă momentan. Acum, problema este în felul următor. Informațiile care vin, situațiile care se întâmplă, au menirea de a-i dezvolta totodată acestei persoane foarte puternic intuiția. Pentru că țineți cont că am avut intuiția aici și am avut mare preoteasă. Deci această persoană își va dezvolta foarte curând, foarte rapid intuiția din cauza acestor evenimente. Dar, cum ar veni, nu știu, consecințele pe planul emoțional al acestei persoane aici vor fi dezastruoase, pentru că este ca și cum planul emoțional al acestei persoane va fi compromis. Această persoană nu văd să reușească să-și stabilească un cuplu. Consider că această persoană cu mare preoteasă și cărțile astea de bâte mai degrabă că va fi orientată spre aventuri, pentru că nu văd această persoană să reușească să construiască efectiv ceva. Tot ceea ce această persoană își dorește să construiască cu această carte mie mi indică faptul că va fi efectiv demolat, dărâmat și această persoană va trebui să o ia de la zero. Dar în momentul în care această persoană va lua de la zero, această persoană nu o să o ia de la zero, nu știu, plin de speranță, de încredere și de ce ar putea să mai fie. Nu mai este acea speranță și acel optimism și acea naivitate tipică copilărească, dar din contră, este o energie de visare, dar iarăși este o visare pentru a se ține departe de realitate. Deci această persoană începe să se distanțeze tot mai mult de realitate. Va avea într-adevăr intuiția mai bună, dar nu este suficient să țină această persoană împământată. Nu văd această persoană să-și clădească o familie, nu văd această persoană să-și facă o casă, nu văd această persoană că reușește să-și construiască efectiv ceva alături de cineva. Tot ceea ce va rezolva această persoană să facă în perioada anilor următori va fi cu foarte mare greutate și pe eforturile proprii, va întâmpina foarte multe dificultăți în a-și atinge țelurile, așadar această persoană ar fi bine să devină foarte perseverentă și foarte motivată să-și atingă propriile planuri dacă vrea să realizeze ceva, dacă nu efectiv se simte ca și cum totul ar fi compromis. Dar este o etapă necesară în dezvoltarea intuiției acestei persoane, tocmai de aceea această persoană va fi forțată să înțeleagă că ceea ce îi vine în minte nu este doar
un scenariu, este pur și simplu intuiția, pur și simplu simte energia și ce ar putea urma să se întâmple și cu asta va fi un pic dificil. În ceea ce zice pentru unii dintre voi, este posibil ca această persoană să revină în termen de 2 ani. Știu că e mult, dar având în vedere situația asta și cum o să se distrugă totul în viața persoanei, nu m-ar mai mira nimic. Așa, în termen de 2 ani, vine și încearcă să refacă această conexiune, pentru că ajunge la concluzia, ok, totul a luat o raznă de când am rănit această persoană, totul a luat o raznă de când am plecat din acea conexiune, hai să încerc să mă întorc și să văd dacă pot reface ceva. Vreau să văd pentru voi dacă poate reface efectiv ceva, pentru că justiția, 9 de cupe, eremitul și temperanța. Ei bine, de îndată ce această persoană revine la voi, pentru că are această conștientizare, atunci între voi se termină o karmă, efectiv. Se termină o karmă care ținea această persoană blocată din a se dezvolta, și chiar dacă această persoană cu eremitul și Marea Preoteasă are foarte multă înțelepciune, în momentul în care se întoarce, rămâne de discutat dacă voi veți dori această conexiune sau nu. Vreau să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană, când va veni la voi, va fi o persoană destul de schimbată, suficientă în toate domeniile vieții, se descurcă pe cont propriu, un pic sălbăticit, aș putea spune, dar ce-i drept, este o persoană care va veni totuși cu intenții bune. Va avea o tendință de a se exprima un pic ciudat sau să nu fie înțeles sau efectiv să vorbească foarte mult în metafore pentru unii dintre voi, dar va avea dorința și intenția de a face pace, de a face lucrurile să fie ok pentru cei care efectiv veți dori în acel punct să reluați această situație, să știți că cu temperanța există această posibilitate, dar înainte de toate voi trebuie să ajungeți la un spațiu de iertare totală a acestei persoane și abia după se poate vorbi de o reconciliere. Dacă voi ați reușit să faceți această iertare totală până în momentul în care vine această persoană, atunci trebuie să știți că reconcilierea este foarte, foarte probabilă, dar dacă nu reușiți până în acel punct, efectiv, nu văd o reconciliere în momentul în care această persoană revine, da? Deci despre asta este vorba aici. Și aș vrea să văd cu alte cărți. Ce karmă are pentru că v-a rănit? Iarăși, această persoană va avea tendința să se izoleze în propria sa lume imaginară pentru a scăpa de realitate. Deci, atenție, pentru că această persoană pe un termen de jumătate de an, un an, este posibil să auziți de această persoană acum că a început să devină dependentă de ceva, indiferent că poate să fie jocuri video sau, bine, jocuri video în cel mai fericit caz, să ne înțelegem, sau orice altceva. Să știți că această persoană va începe să ducă la început o viață haotică, după care va ajunge într-un punct în care ușor, ușor va începe să își ia toată viața în mâini și să continue să lupte. O să vă dezamăgească destul de mult faptul că această persoană ajunge întâi într-o stare deplorabilă și abia apoi se trezește și luptă pentru cine vrea să devină, dar totuși există speranță, totuși există intenția de a se ridica după ce cade, totuși există această dorință de a face lucrurile să fie bine, în primul rând pentru el și abia apoi pentru ceilalți, în loc să încerce să îi ajute total pe ceilalți și efectiv în viața sa proprie să se simte total neputincios. Deci, până la urmă, această karmă ține mai degrabă de dezvoltarea sa. Da, sunt foarte multe chestii neplăcute care se vor întâmpla pentru această persoană, nu am cum să mint în legătură cu asta, dar partea bună este că pare că persoana voastră va și învăța ceva din asta. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!